Salutare și bun venit la un nou episod. Acest episod m-am gândit să fac și eu despre altceva nou, Clash Royale. Și am găsit pe magazin Play niște... Hai mă, de ce? Bine, am revenit. Cred că o să închid internetul. Așa. Hai mă, așa. Și să alegem o mașină. Frumos. Rock. Cred că asta o să alegem, ok. Asta e. Spray. Roșu. Oh, frumos. Apli. Ok. Curse. Ah, da, astea sunt curse. Hai să ne alegem și noi ceva. Hai să o luăm de la capăt. Ups. Da, prea. Ok. Da. Și, ok. Să vedem. Mă enervează vocea, că nu mi se aude deloc. Deocamdată o să filmez pe telefon. O începem pe calculator. De ambii versiunea, cred, 3.0. Ok, cred că o să alea acum încet. Ok. Putem să alegem. Uite. Nu înțeleg ce e aia. What the fuck? La naiba. Păcatul meu. What the fuck? Nu știu să conduc o con. Nu știu să conduc. Ok. Am apăsat ca prost. Da, chiar că-s prost. Mașina asta rezistă. Ok, cred că dacă țin... Oh, totul ia încolo. S-a stricat o roată. Aoleu! Shit! Ce trecu am făcut? Ok. A, naiba. Shit. Nu-mi place, nu-mi place, nu-mi place! Nu înțeleg de ce... Bine, cred că o să renunț. Cred că asta e toată mapa. Văd niște turnuri acolo. Cred că am făcut deja înconjurare. Ce naiba! Dacă auziți cu efecte... RIP, gata, RIP mașină. Portieră, RIP. Aoleu. Vedem cum arată. Ok, nici nu mai avem roată. Am făcut o poză. What? Deci, mor. Nu mai avem roată. Și totuși merge. Încet. Dar totuși merge. Da, că acum cred că o să fim long jump. Long. Ok, hai. Haideți să începem. Wow. Ok. Go. Hai să mergem. Cred că nu trebuie să merg mașina. La fel. Oh my god. Wow. Oh shit. RIP. Mașina. Bă, nu. Totuși e ciudat. Jocul ăsta a trebuit să cad rost ceva. A fost ciudat acum. Și de unde duce. Bine, nu prea îmi place jocul ăsta, dar am
Am instalat ce am putut. Oh, ce șmecher! Am instalat și eu ce am putut. Durească mult. Go! Mergem! Nu știu. O, durează mai puțin. Am înțeles chestia. Ok, dacă vom face așa, ea merge așa, ca în GTA. Wow! Și ne învârtim! Și ne învârtim! Vom reuși oare? Nu! Nu! Aoleu! Bine, îmi dau seama că acest joc e o leac ciudat. Fii atent cum s-a făcut mașina. Fii atent. Viața reală nu s-a întâmplat așa ceva, cădea portiera. Bine, ce șmecher s-a făcut geamul. Da, cred că asta a fost. Bine, nu știu cum am intrat aici. Totuși, am apăsat și eu ca nebunul. Nu se mai scripteam. Cred că atâta, ok. Ok, fast. Nu contează aici. Back. Uite setting de acolo. Baterie. Idiot. Ok. Grand Ford. Totuși, haideți să încercăm. Sunt de fapt ceva e pe televizor, dar nu știu ce. Mai contează. Go! Mergem tot înainte, că oricum nu vedem nimica. Yeah! Văd ceva. Aoleu! Oh, shit! O mașină adevărată, nu cred că nu mai rezista. Aleluia! Nu merge. Merge. Cred că am ieșit. N-ar trebui să fie. Oh my god. Deci n-are nimic. Uitați-vă la clea. Puteți ceva? Puteți ceva cumva? Nu au putut absolut nimic. Ciudat. Jocul ăsta l-am instalat și eu așa, pur și simplu. O să mai filmez unul cu Call of Duty. Auzi, Critical Ops. Nu frate Call of Duty. Bine, acum hai să răsturnăm această mașină. Nu! Nu vreau să o răstorn. Ajunge-mă mare! Mașina! Așa da joc. Eu sărit capota sau ce-o sărit. Oh, shit. Ce mică-i. O vezi deja. Asta sunt da joc. Eu sărit capota. Geamurile șmechere, auzi. Ată. Motorul nu e bine făcut, dar bine. Vă dați seama că nu joc pe telefon, pe urmă, nu mai pe calculator. Cam ăsta a fost. Oare? Nici nu mai merge, băi. Scoate fum! Ce naiba? Nici mai... Frate, s-a oprit. Da, RIP. 1. Gata, s-a terminat. Nu mai merge. Ok. Aici rămas și să totuși alegem alta. Încep. Oh my god! Asta cred că o să țin. Deocamdată nu. Hai să mergem cu asta. Totuși. Cu culoare. Nu cred că ar merge.
Verde ceva? Asta să zicem. Nu contează. Totuși nu contează. Ok, le-am făcut pe astea. Aici e frumos. Aici începe distracția. Totuși știu că sunt cam noob. Că folosesc jocuri din astea. Go! Ce go, că merg cu... văd că merge. Îmi place mașina asta. What? Cum se vede? Bine. Aleluia! Ah! Vreau să trec. Ce aici? Cred că nu pot să intru. Acum. Iau pe aici. Uite, pe aici pot să intru în pot. Ce naiba e asta? Shit, am intrat. La naiba. Am glitchuit. Shit. Surc. Așa. Și, da, mă. Ce dracu. Bine. Jocul ăsta chiar o leacă ciudat. Bine. Mașina asta, la care mergem. Acum ne întoarcem. Capota! M-am glăciuit în joc. Glăciuit. Shit, iar n-avem capot. Pota aia. Ok. S-a stricat, ăla nu mai merge. S-a blocat. Uite-o și pe asta. Shit. În fine. Dar nu mai din asta. Și mama. Asta-i frate, tot ce... Zău că prost. Noob. Poți să faci asta. Oh my god, ce poate fi din față? Am nitro! Am nitro! Nitro! Oh shit. Am să oprim mașina în aer. Îmi dau să văd. Da, s-o cam... Acum... S-a dus. Să vedem cât îi sar. Cât Au! Nu mai are bagaj. Chiar nu-mi place aici, mi se aude vocea chiar prost. Ok. Bine. Să facem noi pe aici. Ai tot asta care în cazul de proces. Totuși băgăm un nitro ăla. Țevile. Nitro! Nu pasă să distruge mașina! Yeah! Nitro! Bag un nitro acum? Am băgat un nitro! Ce cât de oh my god, oh my god! Shit, ce pare joc! M-am băgat în asta cumva. Mă cad. Ce dracu se întâmplă? Dacă am trutit mașina. Ok. E cum arată. Da. Totuși în față nu prea e. S-a spart, da. M-a trecut volonul. Da. Acest joc e cam ciudat. Bine, e și pe telefon, o zic chiar. Băgăm un nitro aici. Băgăm un nitro să meargă rabla. Dar ce are, nu? What the... Shit. Acum hai să o distrugem! Boom! De acum o mașină nici nu s-ar putea face așa. Dar cred că o să termin cu mapa asta. Nu prea îmi place. Nu că nu-mi place, dar... O scoate fum! Ok, închidem o că stau prea mult la mapa asta. Și s-a blocat. Băgăm un nitro! Ne învârtim și știm ce facem! Ce mașină credeți? Ce mașină credeți că merge? Hai să luăm pix pe aia. Ok, back. Merge o mașină. Bă, dar chiar mă. Mergem cu viteză. Frumos. Am luat-o de la început. Asta
cred că e cea mai rapidă. Băgăm din asta pus nitro. Băgăm și în altă culoare. Ce fac aici? Ceva să meargă. Hai sus să mă albă. Chiar e frumos și neagră. Au lăsăm așa. Ok. Haide să facem. Totuși, jocul ăsta e interesant. Îmi place, cred că o să fac 20 de minute, cam mult. Bă, cred că nu o să mai filmez. Go! Go cu nitro! Nu se vede nitroul. Apoi băgăm. Mergem. Mergem. Și... Dun, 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 dun. Shit. Păi acum o mașină reală n-ar mai merge. Oh my god. Câte șmecher. Da, cred că nu stau așa de mult pe mapa asta. Atâta? Gata? Fiți atenți cum face roata. Oh my god. Roata mea. E rip. Nu chiar rip, cum merge. Ok. Cred că o să ies. Durează cam mult, de asta tot puneam pauze. Aoleu. Da, în episodul trecut am făcut despre Clash. Când am vrut să încep s-a auzit un fel de accident. Fight. Ok. Back, ne-a o mașină. O, ar fi bună asta. Ok, o lăsăm pe verde. Și culoarea mea preferată. Ok. Se numește remașina. Ok. Nu știu ce scrie roșu acolo, dar nici n-am chef să aflu. Go! Ce facem? Văd ce o mașină. Cred că trebuie să... Oh, și nu mai pot să controlez. Trebuie să așteptăm niște... Deja. Oh, shit, eu sări roata. Oh my god, nu mi-am luat. Uite-l. What the fuck? Nu mi-am luat. Cât de prost. Merge. Să mă rog că merge. Ne izbim, băgăm un nitro. Well, băutură. N-aș mașină merip. Bă, nu. Merge, bă, cu... Merge bre, fără roată. E roata mea. Cred că asta e roata mea. Shit. Roata mea. Aici bim odată în el. Am înțeles plus unul bot. Apar mașini. Nu știu ce. Mă, da, apar mașini. Uite-l, bre. Distrugem! Șavre! Asta e mașina mea. Merge fără o rotă. Zic cum arată. Nu păți nimic. Mă, da. Boțută. Vedeți, mă? Fraierilor. Mașina. Și asta n-a murit. Ne-am spart geamul, ne-am spart. Cred că o să fac un episod din My Summer Car pe calculator, deci treze mult. L-am reparat pe ăsta. Uite-l, bre! Oh, shit! Bagă, bă, nitro în el! Uite, bre, de ce te-am eliberat? Shit. Uite, bre, fete, ce face prostul? Și BUM! Bă, nu e așa de mare. BMW, bă, are BMW. Să mă noi pe loc. Să mai zbește în ăla.
Trebuie să-l omor. Bag în el. Opa, am făcut 20 de minute. Ok, cred că să închid. Nu, filmarea. Am revenit. Am vrut să zic că am ieșit de pe mapa aceea. Ce e aici? Ah, shit! Cât de prost pot să fiu. Las acolo, la ce. La cât durează? Ok, pot să pun pauze mai des. Sper că nu vă deranja pauze sau că... Oh, shit! What the fuck? Oh, shit! Ah, gata. Rip mașină. Oh, m-am glăciuit. M-am glăciuit. Oh, my... Oh! Și-o zbura mașina. Oh, am scăpat. Oare? Shit. Unde de cum am asta? Ah. Mașina mea e rip. Merge oare? Am ce să nu meargă. Și nici mai pot să... Mai pot să mă ridic. Cred că pun iar pauză. 21 de minute. Lasă break. Nu punem pauză, că nu e nimic atât pe 20. Ok, mergem pe aici, că am văzut că e o groapă. Și care... Cuito! Și bu! Shit. A, nu, iar aici! Nu. Vreau nu sar de aici, nu. Shit. Era să m-am izbit. Sunt gliciuit. Și acum aș putea merge. Ok, vreau să cad de aici. Oh, mașina merge. Ok. Dar cade iar acolo. Să zici, cade iar acolo. Oh my god. Ba nu, ce dracu. Nu cade acolo. Așa. Oh, era gardul ăsta. De mașina mea. Bostul. Nu poate ce stare e. Shit, sunt gliciuit prin perete. Nu. Da, ciudat. Da, cred că o să opresc episodul. Nu știu, cred că dau pauză iar. Ok, sunt pe altă mapă, altă mașină. Pur și simplu era setat deja skin-ul. Ok, mă gândesc să urc pe aici, dar n-am chef să urc. Mergem pe aici. N-are rost să mai stăm pe aici. Am făcut cam lung. Hai să băgăm nitro, să ne grăbim. Ce e aici? Shit. Ok. Îmi place. Am luat și eu o mașină. Dar cred că nu o să stăm. Vă place mapa aceasta? Scrieți în comentarii. Dacă v-a plăcut, dacă v-ați plictisit. Da, deja am roata blocată. O să-mi văd roata. Da, deja e blocată. Blocată, nitro nu mai merge. Hai acasă, ultima mapă. Asta a fost penultima. Și acum vom merge la ultima mapă. Și oricum, fața mea nu aș vrea să se vadă. Că apoi tot mișc eu telefonul și nu mă mai văd. Deci stea într-un loc. Cum e la calculator. Următoarea e asta. Ultima. Asta a fost chiar acum, care nu-mi place. Hai să trece o mașină. Repede. Nu. Asta nu prea merge, că știți voi. Prea asta. Hai pe asta. Să-mi alpaisul, să-mi... Las-o albă, că e frumos. Ok. Târâdă, nu știu, cred că așa se numește. It's monkey down your... Un pasă. Cred că e... E cu concurenții. Cine ajunge în groapă pierde, da, mă. Cred că la 25 sau 26 mă opri. Shit! Ce? Go! S-a blocat. Oh, shit, deja intru.
Rip. What the f... Ce caută roțile albe? What? De ce e așa de băguit? Acum nu mai e băguit. Nu-mi plac roțile. Nu-mi plac roțile. Sunt supărat. Da, camera aia rămâne acolo. Nu înțeleg de ce, dar rămâne. Eu. Bine, nu cred că o să mai joc. Shit. Da. Cam atât a fost. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Să scrieți comentarii, butonul de like. Și cam atâta. Cred că seria următoare o să fie un fel de My Summer Car. Cam dificil, dar un fel. Bine, mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem videoclipul și auzi următor. Pa, pa!